canalul meu de YouTube, ne voi juca Parchecraft, jocul se găsește pe magazin Play. Așa tot Play. Am apăsat. Uitați că nu e venit. Trebuie să vedem ce caracter sunt. Schimbăm asta, ia uitați, schimbăm. O luăm pe asta. Trebuie să facem așa. Aici o să luăm play-uri, dacă vreți. BMW-ul ăsta îl luăm pentru 200 de like-uri, 700 de like-uri, 700. Ia, ce mai? Ăsta pentru 500 și ăsta pentru 7000 de like-uri. Ăsta pentru 250.000 de like-uri. Și așa să schimbăm mai și cu like. Ne lăsăm banii. Da. Păi am luat. Era mai atât. Nu se uite. O să luăm un pusere, uitați. The engineers here in Bucharest are shaping this industry. Acesta e un Bugatti. Dacă facem 14.000 de like-uri, nu. Și acesta e un Ferrari. Pentru amândouă 5.000 de abonați și 14.000 de like-uri la acest episod. Măcar puțin camera video.